Databox s-a născut din pasiunea mea și a partenerei mele, avocata Alice Pătlăgeanu, pentru domeniul acesta de data privacy. Ea pe partea de legal, pe partea juridică, eu pe partea de securitatea informației și, bineînțeles, pe partea de management al programelor de privacy din companii diferite și domenii diferite. Atunci când vorbim despre mediul digital, despre spațiul digital și toate tipurile de business-uri care sunt implicate, vorbim de fapt despre două reglementări, două tipuri de cadre juridice. Este vorba despre regulamentul 679, cunoscut sub denumirea de GDPR, și de directiva din 2002. Ce ar trebui să știți este că în GDPR, practic, noțiunea de email marketing nu apare specificată niciodată. În schimb, apare odată noțiunea de marketing digital în preambulul 70 și acolo se specifică foarte clar că în momentul în care datele cu caracter personal sunt prelucrate în scopuri de marketing direct, persoana vizată ar trebui să aibă dreptul de a se opune acestui tip de prelucrare, precum și pentru crearea de profiluri în sensul marketingului direct. Pe scurt, ce ar trebui să facă operatorii? 1. Să nu prelucreze datele cu caracter personal fără să obțină consimțământul în prealabil. Bineînțeles că operatorul trebuie să aplice măsuri tehnice și măsuri organizatorice și tehnice. Ce înseamnă asta? Că, în primul rând, trebuie să se instruiască persoanele care au acces la aceste baze de date cu adresele de e-mail în situația aceasta și, pe de altă parte, trebuie să aplicăm măsuri de securitate, măsuri care să aibă mecanisme de control acces la aceste baze de date și, dacă se poate, să se pseudonimizeze. Asta trebuie să facă operatorii pe scurt. Dacă stăm să ne uităm la amenziile care au fost date de către autoritate, în primul rând, nerespectarea drepturilor persoanelor vizate. Adică dacă o persoană vizată își solicită unul dintre drepturi, în general drept de acces, dreptul la informațiile pe care le deține o companie sau dreptul de ștergere, noi trebuie să ne punem în mișcare, noi, compania, și în 30 de zile să-i dăm un răspuns. Alte amenzi au fost date pentru nerespectarea articolului 32, este vorba despre aplicarea de măsuri tehnice și organizatorice și securitatea datelor cu caracter personal. Și alte amenzi au fost pentru, faptul că operatorii nu s-au supus solicitărilor de la Autoritatea de Supraveghere din România. Au înțeles că au drepturi prin GDPR și au început să înțeleagă care sunt drepturile lor și să atenționeze și să depună solicitări la autoritate pentru orice fel de neregulă pe care ei o identifică.